seara pe uliță, la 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 la. Mă întâlni cu a mea mândruță, la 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 la. Avea două vedre în mână, la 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 la. Cu apă de la fântână, la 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 la. Dă mândră să beau și eu, măi, la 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 la. Să-mi treacă de dorul tău, măi, la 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 la. Mai o bagi, o nu ți-o da, măi, la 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 la. Că mă merge măicuța, măi, la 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 la. Tu ce bage la fântână, la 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 la. Că-am lăsat găleata plină, la la